Hai să filmăm și pe ei. A dat drumul la lampioane, mă. Ia. Dar ce alea? Da, mă, da. A rămas că nu era. Nu erau Nu, de sunt acum. lampioane alea. A dat drumul la lampioane. Lampioane, da, rămâne. Ai, de alea. Oh! Auto-nem! La mulți ani, Bogdane! La mulți ani, la mulți ani! Da. La mulți ani. La mulți ani, trăi mult. Cum e acum? Îmi da la mare astea, mă. Da. Păi, mai vrei altceva? Are lampioane, mă. Da, ia te vezi? Să te mai e. Iar că ai fost primul. Auzi ce dă băieții? Ia. Lasă pedal, nu mai dau. Nu, a dat, a dat. Ploiește full. Gata.